Mâncatul în oraș, mai ales în weekend, reprezintă o provocare pentru persoanele care vor să slăbească. În fața unui meniu ispititor cu preparate care mai apetisante, e ușor să uiți de obiectivele tale de nutriție. Sunt dr. Șerban Damian, nutriționist, și în acest clip îți voi da câteva idei practice care să te ajute să nu te abazi de la dietă atunci când mergi la restaurant. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Restaurantele sunt foarte diferite ca meniuri și abordare, însă următoarele sfaturi te pot ajuta să faci alegeri mai bune când iei masa în oraș, astfel încât să nu-ți dai peste cap planul de scădere în greutate. Ia o gustare înainte. Sigur, mergi la restaurant ca să mănânci, dar dacă deja ți-e foame și va dura până când comanzi, s-ar putea să fii tentat să iei o porție supradimensionată sau să ciugulești pâine sau orice găsești pe masă. O gustare luată acasă te poate ajuta să-ți controlezi mai bine foamea și să faci o alegere mai inspirată. Sări peste cocktailuri sau sucuri. Dacă urmărești reducerea numărului de calorii, alege apa, ceai sau cafea în loc de cocktailuri, ciocolate calde cu multă frișcă sau toppinguri sau sucuri de fructe. Conțin destul de mult zahăr și mai bine mănânci ceva în locul lor decât să bei calorii goale care nu-ți satisfac foamea. Mergi pe combinații simple. O combinație pe care o găsești disponibilă în majoritatea meniurilor este cea de carne sau pește plus legume la grătar plus salată. Alege păstrăv, pui sau somon alături de ciuperci sau mix de legume la grătar sau aburi sau cartofi copți cu o salată de roșii, castraveți, varză sau murături. Supele de legume și ciorbele de pasăre sau vită sunt o alegere bună dacă nu înneci în ele prea multe crutoane sau pâine. Evită preparatele prăjite sau pane. Întreabă chelnerul. Nu te sfii să ceri detalii de la chelner despre modul de preparare al mâncărurilor, mărimea porțiilor, ingrediente sau dacă se pot face modificări la meniurile fixe, de exemplu. Folosește un ton politicos și nu insista foarte mult. Cere sosul separat. Când comanzi o salată mare sau chiar un fel principal, posibil să fie însoțită de un sos de maioneză sau ketchup. Însă degeaba ți iei o salată cu gândul că mănânci ceva light dacă e scăldată într-un dressing consistent de ulei sau maioneză. Roagă chelnerul să-ți aducă sosul separat, poți pune doar jumătate din el sau chiar să nu-l mai aducă deloc dacă știi că nu te poți abține. Împarte desertul. În acest fel îți faci pofta, dar fără să exagerezi. Poți aplica această tactică și la preparate sau garnituri din care vrei doar să guști, nu să consumi o porție întreagă. O alternativă este să mănânci jumătate de porție, iar restul să le iei la pachet. Indiferent de situație, nu te simți obligat să mănânci tot din farfurie. Răsfoiește meniul înainte. Multe restaurante postează meniul pe site sau pe pagina de Facebook, așa că poți să-ți faci o idee încă de acasă ce preparate vei găsi în locul în care mergi. În acest fel nu va exista presiunea momentului și vei avea timp să te gândești ce să comanzi. Mănâncă încet, conștient. Dacă ai norocul să fii însoțit la masă de gurmanzi, profită și discutați despre ce mâncați, ingrediente, texturi, culori, arome. Așa te asiguri că simți mai bine gustul preparatelor și mănânci mai lent. Miroase mâncarea și admiră, mestecă bine. În pauzele de mâncat, fă conversație și bea apă. Evită localurile all you can eat și opțiunile de meniu super size. Deși la prima vedere par mai ieftine, în aceste situații există tentația să mănânci peste măsură, fără să ții cont de mărimea porțiilor. Relaxează-te și bucură-te de masă. Mâncarea este o plăcere, iar când iei masa în oraș, poate vrei să profiți 100% de experiență, mai ales dacă ești gurmand. Până la urmă, o masă la care ai mâncat mai mult nu te va îngrășa brusc, dacă este o excepție și nu se întâmplă zilnic. Însoțește ieșirea la restaurant de o mică plimbare înainte sau după ce ai luat masa. Sper că ți-au fost de folos aceste informații. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și lasă-mi un comentariu în care spunem ce strategii folosești tu atunci când mergi la restaurant.